Nu joc la mine. Ia gata, ia cam uite, este mine, mă. Ia, Jamil, auzi? Ia. Ia. Slabă. Ia. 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 Ia, vezi? Ia, auzi, sus. Ia. Ia. Auzi. Auzi, eu. Cum e? Ei, care mai încet. Dacă una mușă încă... Nu știu la Andrei. Dar până la mână, ce? Auzi. Amarul. Gata, să mă Hai. Ha, că miază. Ia că Ion ne celnează, ia că iarăși, mai am încă una. Ia. Ok. Hai. E mai slabă. Hai, mă. Da. Ia că nu mai pierniș. Uite, împușnitor. La marjă se vede acolo, că aici e. Gata. E, dar să acolo să... Slab, e mai scump. De 30 de lei. Trebuie să vă 50 măcar. 50 măcar, dar